ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna iulie de data aceasta. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ce va rezona cu voi. Cum de-al minteri, nu uitați, după această lectură generală vom începe lecturile săptămânale, da? Unde vom intra un pic mai mult în amănunt. Dragii mei, ați văzut, poate unii dintre voi chiar poate v-ați regăsit în acele nume pe care le-am pus în introducerea acestui clip, acestei lecturi. Este modul meu pic, zic eu, dar frumos, de a le mulțumi în mod special celor mai activi abonați ai mei de multă vreme, care nu pierd niciuna dintre lecturile mele, care prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și desigur gândurilor voastre bune, sunteți alături de mine și mă susțineți, de multe ori chiar fără să vă dați seama. Așa că este modul meu de a vă mulțumi pentru toate aceste lucruri minunate. Desigur, aceleași mulțumiri le aduc tuturor celor care intră aici pe canal și care apreciază felul și modul și cum îmi desfășor eu activitatea în ceea ce privește tarotul. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, pentru cei care sunteți noi, aici pe canal vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum zic să mergem la treabă și, cum bine v-ați obișnuit, mulți dintre voi, la fiecare început de lună, foarte pe scurt, facem o sinteză, fără multe aspecte de-astea tehnice, să vedem din punct de vedere astrologic cum va fi luna iulie pentru voi, dragilor. Dat fiindcă tarotul și astrologia, să știți că au un numitor comun. Pentru voi, dragilor din Leu, se pare că luna iulie este o lună de reactivare a energiei voastre. Este adevărat, nu va veni brusc, va veni treptat, dar este o perioadă în care voi veți ajusta foarte mult lucrurile în viața voastră, o perioadă în care apare această dorință de a vă afirma, de a fi văzuți, de a fi recunoscuți, dar în același timp, desigur, există și nevoia de a corecta poate unele direcții sau unele decizii din trecut. E ca și cum mai spune, nu este suficient să fii văzut, contează ce construiești în spatele imaginii pe care voi o arătați lumii. Cumva e ca și cum te-ai gândit că adevărata ta validare nu vine neapărat din reacțiile celorlalți, ci din liniștea pe care voi o aveți atunci când rămâneți singuri cu alegerile voastre. Și eu zic că este un lucru important. Dacă vorbim de muncă din punct de vedere astrologic, pe plan profesional, voi puteți simți că intrați într-o etapă în care cumva lucrurile încep să se miște mult mai mult în favoarea voastră, mai ales în a doua parte a lunii. Totuși, aș spune că începutul de iulie simțiți că intrați într-o etapă în care lucrurile parcă încep să se miște mai mult pentru voi. Se clarifică anumite lucruri, se ajustează, vă revizuiți anumite întârzieri care pot apărea în situații profesionale, cumva se clarifică și există posibilitatea ca voi, într-adevăr, să vă puteți afirma din punct de vedere al carierei profesionale. Dacă vorbim din punct de vedere financiar, există un potențial de creștere, dar desigur este important ca deciziile voastre să fie tare bine cântărite. De ce? Nu știu, pot apărea cheltuieli legate de imaginea voastră, dorința voastră de a schimba ceva la fel cum arătați din punct de vedere fizic. Pe de altă parte, nu știu, tot felul de proiecte personale,
sau vreți să investiți în ceva nou. Așa că iulie vă favorizează, sincer vorbim, mai mult structurile astea pe termen lung sau investițiile pe termen lung. Sunt cele mai favorizate pentru voi decât câștigurile astea foarte rapide. Dacă vorbim de relație în cuplu, voi puteți simți, cum să zic eu, puteți simți nevoia de mai multă atenție din partea partenerilor voștri, de mai multă validare, dar desigur și atunci când vreți să aveți o discuție, ea trebuie să fie musai sinceră și în mare parte discuții care pot apărea vis-a-vis de direcția relației voastre. E o perioadă în care posibil orgoliul vostru să joace un rol important, dar dacă îl gestionați bine, chiar poate să ducă la o mai bună consolidare în relația voastră. Dacă vorbim de cei singuri, voi aveți o energie mult mai atractivă, mult mai vizibilă decât în lunile anterioare, așa că pot apărea tot felul de șanse de flirt, de cunoaștere sau chiar începuturi romantice. Însă este important să fiți atenți la diferența dintre atracție și compatibilitate reală. Și acum, dragii mei, haideți să vedem ce ne spun cărțile. În primă fază avem prima săptămână. Cum bine știți, la fiecare lectură lunară vedem așa pe ansamblu cam ce aduce în mod special fiecare săptămână a respectivei luni, în cazul nostru luna iulie. Și avem aici o mică discordie între prieteni sau cu membrii din familie. E cineva care își bagă coada acolo și poate să provoace mici tensiuni, nu mari, mici. În cea de-a doua săptămână avem un personaj masculin cu o complexitate închisă, ori a tenului, ori a părului, ori și una și alta, cineva brunet, ca să o spunem așa, că e la păr, că e la ten, că e și la una și la alta, dar cu care voi veți avea de-a face și care are o anumită importanță sau va avea o anumită importanță pentru voi. Cea de-a treia săptămână avem securea. Se pare că vei descoperi niște forțe care vor încerca să lucreze împotriva ta. Asta nu e un lucru rău. E important să-ți dai seama că e cineva, poate să aibă legătura această energie masculină, nu avem noi de unde să știm. De asemenea, se pare că este o lună în care o energie masculină pentru voi va avea o importanță. Ori vorbim de aceeași persoană, ori dacă nu, tind să cred că este aceeași persoană, nu știu de ce. Tind să cred că este aceeași persoană. Chiar și în ultima săptămână din iulie, se pare că veți avea de-a face ori cu o energie masculină, cu părul negru grizonat, da? Un amestec așa de alb și negru, sau care are tenul, m-am mai spus, e mai brunețel așa. Asta ce iese în evidență de-a lungul lui iulie. Acum, haideți să vedem și ce energie au dragii mei din Leu în această lună. Și avem o energie de putere, dragii mei, de putere. Avem numărul 33. Ce ne spune această energie? Ne vorbește despre o lună în care voi vă asumați această putere personală, în care vă activați practic potențialul vostru, chiar dacă uneori puteți simți și un pic de nesiguranță. Este perfect normal. Alții pot simți o anumită teamă când este vorba de a acționa. Cred și eu, după o perioadă în care voi n-ați putut să vă manifestați în largul vostru, ca să spunem așa, intrarea lui Jupiter încă de pe 30 iunie în zodia voastră, să știți că vine cu această energie de expansiune.
De asemenea, la voi oricum curajul înseamnă de fapt să mergi înainte. Chiar dacă simți teamă, chiar dacă simți frică, este o perioadă în care lucrul cel mai important este să îți susții ideile, să acționezi din convingere. Iar întreg acest proces nu va face altceva decât să vă consolideze încrederea în voi înșivă, în familia voastră, în resursele voastre. Voi intrați în această lună iulie într-o etapă de stabilitate, de rezistență, dar desigur trebuie să vă păstrați și anumite limite clare. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în luna iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Tind să cred că aici probabil va trebui să aveți un picuț de... și asta fără să văd tarotul, vom vedea ce ne spune. Veți avea de-a face cu această energie care posibil să facă parte din cercul vostru de amici, colegi sau chiar membrii ai familiei. Și descoperiți voi cumva așa că cam are ceva împotriva voastră. Dar haideți să dezbatem așa un pic. Pe partea asta a muncii. Lucrurile se schimbă, dragilor. Lucrurile chiar se schimbă. Avem un 5 de monede, roata destinului și o regină de cupe. Dacă până acum pe partea muncii ați avut tot felul de obstacole la locul de muncă sau în diferite proiecte profesionale, lucruri care nu au mers așa cum voi v-ați planificat, au fost niște întârzieri, au fost poate resurse insuficiente sau conflicte cu colegii sau cu superiorii sau, nu știu, cu colaboratorii voștri, se pare că voi toate aceste lecții de fapt v-au învățat cum să gestionați anumite situații, anumite lipsuri și cum să căutați soluții. Chiar dacă uneori poate ați simțit frustrări, v-ați simțit lipsiți de speranță și uneori v-ați lăsat poate chiar copleșiți și s-a înfiripat gândul ăla în mintea voastră că trebuie să renunțați, totuși au fost niște lecții importante pe care voi veți ști cum să le administrați pe viitor. Ce aduce această lună iulie cu roata destinului, dat fiind că avem și o regină de cupe, zodii de apă, rac, pești sau scorpion, poate unii dintre voi aveți vreun ascendent cu aceste zodii, dacă nu vorbim de o energie. O energie care până la urmă nu e neapărat obligatoriu să fie din aceste zodii, poate nu are soarele, dar poate are ascendentul în aceste zodii, aici rămâne să adaptați fiecare. Cert este că această roată a destinului, care e reprezentată de către Jupiter, așa cum am mai spus, Jupiter a intrat deja în zodia voastră încă de pe 30 iunie și în cazul acesta să știți că voi veți profita de o schimbare care apare la muncă. Nu contează ce fel de schimbare vine la locul de muncă. Nu știu, că apare un job mai bun, că uite se fac niște avansări, să zicem, da? Sunt niște oportunități, niște șanse neașteptate care vin, mare atenție, dintr-o colaborare nouă. Sau pot veni dintr-o colaborare nouă sau din apariția a ceva nou. Diferit poate de ce făceați până acum, așa că fiți flexibili pentru că atunci când apar situații noi, pentru voi în cazul de față apar oferte mai bune, apar schimbări pozitive pe plan profesional. Regina de cupe se pare că, mai ales pentru cei care aveți ascendentul în zodii de apă, rac, pe scorpion, voi veți excela pe partea asta muncii, veți excela nu doar în ceea ce veți face, ci și în tot ceea ce implică relațiile cu oamenii. Veți manageria, dacă de exemplu aveți un post de genul ăsta, veți manageria poate o echipă într-un mod foarte, cum să spun eu, foarte echilibrat, foarte bun. Iar în ceea ce privește la modul general deciziile voastre în această lună,
referitoare la viața profesională vor fi ghidate foarte mult de intuiție, dar și de o înțelegere foarte profundă. Pentru unii dintre voi, într-adevăr, schimbările astea chiar pot să vă facă, cum să spun eu, destul de sensibili, să se accentueze partea asta sensibilă a voastră pe care de multe ori nu o lăsați să se vadă. Cum de-al minteri putem vorbi cu această regină de cupe de o energie care chiar să vă sprijine, care chiar să vă ajute, chiar se implică și comunică foarte bine. Comunicarea cu această energie este foarte bună, este, cum să spun eu, apare o înțelegere. Clar, lucrurile se schimbă în mod pozitiv pe partea asta profesională. Pe partea bănuților avem o situație care, să știți că eu zic că se va soluționa, e legată de bănuți. Avem judecata, 2 de monede și un as de monede. Deci clar, pentru voi începe o nouă etapă din punct de vedere financiar. Judecata vine cu șansele de a vă organiza mult mai bine financiar sau de a corecta anumite greșeli legate de o situație financiară din trecut, ca sau cu vreo refinanțare, că vreți să închideți în sfârșit niște datorii, posibil chiar să aveți parte de un venit suplimentar pe care cu 2 de monede să îl puteți, cum să spun eu, să-l puteți organiza în așa fel încât să o luați de la început curat. Mie mi-apare aici totuși un venit în plus. Un venit în plus care pe voi vă va ajuta să închideți o situație financiară care a rămas, o datorie, cum am mai spus, poate vreo refinanțare, ceva, care vine oarecum din trecut. Și alegerea voastră este cumva să țineți în echilibru nu doar această situație, ci și probabil situația voastră actuală, adică să o rezolvați. Lucru care va duce la un început nou, un început curat din punct de vedere financiar și eu aș mai spune că chiar până la sfârșitul lunii voi puteți avea un posibil venit sau un câștig care va crește în timp, dar pe care va trebui totuși să-l gestionați și cu atenție și, nu știu, tind să cred că veți primi o sumă. Ori o sumă de bani, ori veți investi voi în ceva. Cert este că cumva construcția voastră financiară în această lună se schimbă clar și aveți o șansă extraordinar de bună ca voi să rezolvați această problemă, această situație pe care ați avut-o în așa fel încât, cum să spun, să o luați de la zero, dar într-o manieră crescendo. Pe de altă parte, am putea vorbi de, să zicem așa, momentul adevărului, în care voi va trebui să luați o decizie importantă, să vă adaptați unei situații, da? Să jonglați așa între două situații financiare, dar, cum am mai spus, începutul financiar este unul foarte concret, unul care pe voi o să vă ajute să vă stabilizați și chiar să creșteți. Și asta, cum am mai spus, vis-a-vis de o situație care vine cumva din trecut sau o situație care s-a perturbat în timp în ultima vreme. Pe parte relațională, pentru cei care vă aflați într-un cuplu, la voi, dragilor, avem îndrăgostiții, 2 de bâte, se repetă încă o dată cifra 2, și o regină de spade, se repetă gemenii pe partea relațională. Dar, desigur, putem vorbi și de alte zodii de apă, balanță sau vărsător. Ce avem noi aici? Îndrăgostiții
pe partea asta a relației pentru voi, îmi vorbește tare mult de înțelegere, de valori comune. Este adevărat că poate unii dintre voi care aveți ascendent poate în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, sunteți un pic, deveniți un pic mai închiși în voi, ca să spunem așa, mai categorici, dar în același timp mai raționali. Aș spune că pentru voi, în această lună cel puțin, în cuplu, trebuie să existe în primul și în primul rând, mai ales cei care voi vă regăsiți pe ascendent, lună sau chiar Venus, cu zodiile de aer, în mod special pentru voi. Puneți foarte mult accent pe sinceritate, pe claritate, pe maturitate. Veți fi foarte deschiși în comunicarea cu celălalt sau în discuțiile pe care voi le aveți. Doiul de bâte, aș zice că este o planificare pe care o faceți, o organizare pe ceva în comun, pe un proiect în comun, pe care voi o discutați. Cred că ce este cel mai important, de fapt, în această lună pentru voi, este faptul că veți avea discuții mult mai deschise față de cum ați făcut-o până acum. Veți face planuri de viitor, planuri în comun, veți arăta afecțiune și veți și primi acest respect al partenerului, vor apărea gesturi mult mai concrete, veți petrece poate timp împreună, pot apărea și mici surprize, de ce nu, sau să vă sprijiniți unul pe celălalt atunci când e vorba de luat decizii. Pe de altă parte, există dorința ca relația să evolueze pe termen lung, există dorința să construiți ceva împreună. Probabil că comunicarea asta foarte deschisă, maturitatea asta emoțională cu care vine totuși regina de spade, va face ca voi sau perechea voastră să înțelegeți de fapt reciproc până la urmă cam care este dinamica relației voastre. Și apare desigur aici și destul de multă intuiție. Dar esențialul este că comunicarea dintre voi va fi una foarte deschisă, foarte sinceră și eu nu văd nimic care să ne dea o energie negativă. Cei singurei, avem spânzuratul 6 de cupe și lumea. Dragii mei, voi încă de la începutul lunii, nu știu, ori veți analiza o relație care s-a terminat recent, ori poate că, nu știu, simțiți voi așa că nu trebuie să vă grăbiți să intrați într-o relație. De ce? Avem 6-le ăsta de cupe. Ori că vă caută cineva din trecutul vostru și încearcă să revină la voi, dar aici trebuie să vă spun, în această situație lucrurile oricum se vor încheia. Există ceva ce pe voi v-a blocat o perioadă de timp și posibil să simțiți acest blocaj încă de la începutul lui iulie, o mică perioadă de timp, dar ceea ce aduce trecutul de fapt se va încheia. Lumea în această situație aduce de fapt completarea, maturizarea, dorința de relații sănătoase, mature și este, aș spune așa, undeva către sfârșitul lui iulie, probabil, veți întâlni poate parteneri compatibili, dar de asemenea aveți șansa să începeți și noi capitole emoționale, dacă asta desigur este în interesul vostru. Cum am mai spus, acest 6 de cupe îmi vorbește de cineva care își dorește o șansă de a se reconecta cu voi, este cineva din trecut. E posibil să vă trezească tot felul de emoții nostalgice, da? Vreo fostă. Poate chiar să simți oarecum, nu știu, un mic confort emoțional, dar în același timp voi veți reflecta tare bine și cărțile mie mi arată că veți vindeca
pentru a putea începe un nou capitol, o nouă relație în viața voastră. Haideți să vedem acum ce mesaj are Universul pentru voi, dragilor din Leu. Care este mesajul pentru dragii mei din Leu în luna iulie, te rog? Un mesaj pentru dragii mei din Leu. Ia să vedem ce avem aici. Și avem așa. Vei celebra aici, da? Vei celebra ceva foarte special curând. Vei fi atât de plin de bucurie și de fericire. Aproape că se vede ceea ce dintr-o dată va veni pentru voi, se va întâmpla pentru voi. Fii pregătit, pregătită, așteaptă-l, pentru că chiar se va întâmpla. Atât de simplu, dar atât de puternic. Și mai avem aici un mesaj. Foarte, foarte filozof, aș spune. Un mesaj foarte filozofic. Spune așa, când treci prin momente dificile, este important să-ți amintești că nimic până acum nu te-a învins. Ai depășit provocări și înainte. Fii bun cu tine și fii recunoscător pentru ceea ce ai deja. Cât de puternic, ce mesaje aveți, dragilor. Cât de puternice mesaje aveți. Așa că, indiferent prin ce ați trecut, întotdeauna trebuie să vă amintiți că de fapt ați fost puternici, că ați putut să treceți peste ele și că ați reușit să depășiți toate aceste dificultăți. Așa că nu vă mai judecați și încercați să fiți recunoscători în primul rând pentru ceea ce avem acum. Pentru că eu am să zic așa, o frază de duh și le-o spun și la alor mei atunci când mai dăm și noi ca fiecare decât o problemă, decât o situație dificilă. Putea să fie și mai rău. Dacă reușim să trecem de asta ne face mai puternici. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura generală pentru voi. Eu oricum vă aștept și la următoarele noastre întâlniri, la următoarele noastre lecturi săptămânale. Dar până atunci, vă mulțumesc tare mult pentru prezență și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.